Ce avem noi aici? O lumânare care arde. Mi-a spus, mă, nu mai aprindeți lumânări. Nu folosesc la nimic. Mortul nu le mai vede. N-are el nevoie de lumină. Stinge-o de încolo. Arzi banii degeaba. Gata. Economisim un pic energia. Dar ce e aici? Ce avem noi aici? Cu ce seamănă? Un picior. Picior. Urcăm în sus, mai departe un pic. Și vedem până la urmă. Un picior, doi genunchi. Genunchiul ăsta sigur nu mai simte nimic. E piatră, mă, dă încolo. Da, mai departe. Foarte frumos. Uite ce mână are. Mișcă-te, mă, ce stai aici? Hei! Trezește-te! Trezește-te! Nu te gâdi? Sigur nu te mai gâdi. Urcă mai sus. Cu ce seamănă până acum? Dar sigur că e o statuie. O statuie, dar ce reprezintă? Ia uite, are țâțe. O statuie cu țâțe. Care este cu mâna pe genunchi. Și între picioare i-ar dă o lumânare. La ce o ajută, poate vrea puțină căldură, na. Degeaba stai aici statuia. Timp irosit degeaba. Un sculptor care s-a chinuit să facă ce? Să facă o piatră. Sculpteze o piatră. Bine, eu nu sunt critic de artă acum, dar oricum asta e destul de veche. Dacă stați să vă uitați mai bine, uite-i fața. Fața statuii care privește în jos. Bine, ăsta e un lucru strategic, așa e așezată. Când privește în jos, nu-i mai plouă pe față, suflă în nasul. Ai răcit aici? Nu mai plouă pe față, mușchii nu se așează, fața e un pic protejată, mai ales cum are vălul ăsta așa care imită o pânză foarte interesantă de piatră. Mi-aș dori și eu un costum ăsta. Sigur e antiglonț, n-ai cum să mai mori. Tu ești deja moart oricum. Moartă și împietrită. Da, ca în legende. Dar uite la ea. Cu cine crezi că seamănă? Na, nu e o vrăjitoare, nu e. Zâmbește așa? Zâmbește, dar stai cu ochii închiși. Și că se roagă, mă, se roagă, dar degeaba se mai roagă. Ăsta oricum e mort, care e aici în cimitir, de desubt, lângă ea. Da, un mormânt. Dărâm morții lui și pe ăsta să sucească mormânt, dacă nu-i place cum stă. Dar avem o statuie de piatră care stă și meditează. Și nimeni nu prea o vede pe aici. Degeaba e pus aici statuia. Deci talentul sculptorului a fost irosit. Arată bine statuia, uite, dacă te uiți, poate a încercat să-i facă unghiile, da? S-a șters ăsta, oja după atâta timp. Are o mână mică, da, mână mică de fetiță. Statui, puse la căpătui oricui. Rămase și împietrite, uitate. Degeaba. Da. Sper să fie top model. Dacă s-ar mișca un pic așa, să-și miște fesele pe scenă.